Ce credeți că sunt războaiele astăzi? Pentru resurse. De ce nu mai sunt resurse? Pentru că avem o economie liniară. Salutare! Bine v-am regăsit aici în studioul Media HD, un proiect al Colegiului Național Bogdan Petricei cu HD Buzău. Ne aflăm într-o perioadă specială pentru că suntem în programul Săptămâna Verde. Tocmai de aceea am dorit să avem alături de noi un invitat special cu care să putem aborda teme precum economia circulară sau grija față de mediu. Așadar, astăzi alături de noi este domnul Constantin Damov, cofondator al grupului Green. Bună ziua și vă mulțumim că ne-ați acceptat invitația! Bună ziua și mă bucur că ne întâlnim! Și noi. Alături de mine o am și pe Lavinia Iordache din partea Fundației Comunitare Buzău în rol de comoderator, pentru că ne dorim ca dialogul de astăzi să nu fie purtat doar din partea comunității HDN, ci și din partea întregii comunități buzoiene. Bine ai venit, Lavinia, mă bucur că ești din nou alături de mine. Bună, Ana, mulțumesc că m-ai invitat. Bună ziua, domnule Damov. Bună ziua. Ne dorim să purtăm cu dumneavoastră o discuție așa ca o călătorie interesantă, care să ne dea de gândit, să înțelegem impactul nostru al fiecăruia asupra mediului înconjurător. Înainte să începem efectiv discuția, aș vrea să vă prezint în câteva cuvinte și vă invit să mă corectați dacă spun ceva greșit. Domnul Constantin Damov este cel care a pus bazele Green Group în urmă cu 20 de ani, alături de partenerul său Clement Hung din Taiwan. În toți acești ani, businessul a evoluat pe o piață relativ nou apărută, de la o companie la 7 companii care se află sub umbrela grupului Green. Ele sunt poate cele mai importante pe zona de reciclare din Europa Centrală și de Est. Cu toate că domnul Damov nu este buzoian, investește foarte mult în zona noastră și deseori îl vedem în prezența autorităților locale și centrale, punând la punct strategii cu privire la dezvoltarea capacității Buzăului. Așadar, este clar că sunteți un expert în acest domeniu și de aceea pentru noi sunteți un invitat special. Vă mulțumesc. O singură corectură. Între timp, numărul companiilor a crescut la 9. Felicitări! Pentru N-am că fost informați. suntem într-o campanie de internaționalizare, fiind prezenți în Lituania și Slovacia. Am mai achiziționat 2 companii de reciclare în Lituania și astfel am ajuns la 9 companii în grup. Am înțeles. Asta s-a întâmplat recent, bănuiesc. S-a întâmplat sfârșit de an cu comunicare, finalizare în primul trimestru al acestui an. Felicitări! Mulțumim. Cum spunea și Ana, ne dorim să avem o discuție despre economia circulară, astfel încât să tragem niște concluzii la final și să fie înțelese pentru fiecare generație care ne urmărește, X, Y sau Z. Și dacă mă uit așa în jurul mesei, constat că și noi suntem reprezentanți ai acestor generații X, Y, respectiv Z. Ne despar 20 de ani, așa, de la o generație la alta și aș vrea să vă întreb, domnule Damov, ce credeți că au păstrat tinerii adolescenți de astăzi din generația dumneavoastră ca și obiceiuri bune? Entuziasmul, poate. Da. În rest, toate s-au schimbat. Haideți să ne uităm la subiectul nostru, mediu și deșeu, și ne învârtim în atmosfera asta. Deșeurile au apărut odată cu Revoluția Industrială și urbanizarea. Deșeurile nu au apărut la sat, au apărut la oraș. Pentru că acolo consumul a crescut, Revoluția Industrială a scos bunuri de care se puteau bucura și cei cu venituri mai mici și tot așa am escaladat lucrurile, ajungând astăzi ca și cei din generația mea și cei din generația anterioară, cum ar fi părinții mei, să fie captați de mirajul ăsta vândut de marketing și să ajungem niște consumatori care nu realizează efectul la sfârșitul ciclului de viață al obiectelor pe care noi astăzi le luăm, le îngrămădim, dar există un entuziasm, cred că, și o zicală care cred că s-a transmis și ar trebui să fie folosită astăzi, aceea că sărac și curat. Astăzi nu mai suntem chiar așa săraci, dar ar fi bine să rămânem curați. Curățenia
denotă o societate care știe să-și facă ordine și care știe încotro să îndreaptă. Mă gândeam la ce a spus despre entuziasmul adolescenților. Sunt de acord cu dumneavoastră. Pe de altă parte, din urma altor generații vine această povară pe umerii lor de a salva planeta sau specia umană. Sunt ei conștienți de această responsabilitate pe care o au? Cred că aici, într-adevăr, este o muncă de evaluare în comun. Distragerea atenției de către social media sau de către curente care sunt pe deasupra, cred că unul dintre cele mai periculoase fake news-uri existente pe piață este greenwashing-ul. Da? Sunt de multe ori, entuziasmul este folosit de către, știu eu, hai să spunem aici, chiar dacă supăr pe cineva, de către marile industrii poluatoare pentru a demonstra că se poate întâmpla ceva. Adică plecăm cu un grup de la școală, am strâns niște plastice de pe Valea Buzăului, dar în același timp, cei care produc plasticele mai produc 10 milioane de bucăți. Și noi am strâns 3000. Da, e un mesaj bun, dar trebuie să ajungem la consistență și la efecte care să schimbe situația, adică efecte care să ne treacă de la nivelul de intenție la realizări măsurabile. Și atunci cum să ne ferim de impactul pe care îl poate avea acest fake news, acest greenwashing asupra noastră? Cum să discernem între ce este real și ce nu este? Ca la orice microb care circulă pe piață, boală, este acea educație care se ia în școală. Și cred că educația asta trebuie făcută. Din păcate nu avem foarte mulți specialiști și foarte mulți în zona aceasta de educație sustenabilă, nici nu mai zic de mediu, e vorba de sustenabilitate, pentru că majoritatea talentelor au fost luate în partea cealaltă. O să vedeți persoane extraordinare care sunt în zona care produce poluare, sunt genii de marketing, sunt genii de logistică, sunt foarte buni în vânzări, ok? Marketingul beneficiază de peste 1500 de miliarde de dolari la nivel global, iar pentru conștientizarea și educația într-adevăr verde sau sustenabilă, încă se pun puțin bani și puțină energie. Deci eu cred că aici trebuie mult insistat. Pe de altă parte mai avem guvernele care ar trebui să conștientizeze și să devină niște elemente de forță în fața companiilor mari și o legislație foarte dură pe modelul poluatorul plătește. Din păcate, la noi în România, aș spune, am mai zis-o și cu alte ocazii, politica de mediu este că poluatorul votează. Și alunecăm în populism și nu penalizăm lucrurile grave din domeniu. Dar să vorbim concret despre măsurile care se iau la noi în țară și să abordăm subiectul acestei săptămâni verzi pe care fiecare instituție școlară trebuie să o aibă la un moment dat pe parcursul anului școlar și s-a ales perioada de primăvară considerându-se că e mai potrivită, să spunem, pentru acțiuni de acest gen. Ce părere aveți dumneavoastră ca expert despre introducerea acestei săptămâni în școli? Săptămâna aceasta verde poate crea vise astăzi în România. Dar cred că poate, dacă este bine făcută, crea și o opinie și poate crea și acea rezistență de care am vorbit mai devreme cu elevii colegiului HD-ul. E vorba de opoziția consumatorului și acel drept de a refuza anumite lucruri. O să fie greu să creăm o grupare conștientă care să refuze. ONG-urile de la noi ar trebui să facă lucrul acesta. Așteptăm și de la profesori. Noi, cei din industrie, suntem gata pe unde putem să împărtășim
idei. V-am auzit în discursul dumneavoastră de mai devreme din Amfiteatrul Colegiului HD, spunând că, de fapt, nu este vorba despre salvarea planetei, pentru că planeta știe să se salveze, ci este vorba despre salvarea speciei umane, care are un risc foarte mare să dispară dacă nu luăm măsuri. Și acum ați spus despre aceste minți strălucite care au preferat să meargă de partea cealaltă a marketingului și a face bani. Ei nu conștientizează că există riscul de dispariție a speciei umane? Nu înțeleg alegerea lor. Riscul de dispariție este undeva în viitor. În prezent noi măsurăm profitul. Ce am spus mai devreme, încă suntem tributari unui model, am spus, pentru binele banilor. Va trebui, și eu cred că suntem pe calea aceasta, chiar dacă încă, așa să spunem, voluntar, de poză, companiile care dau produse și servicii vor trebui să treacă la o formă sustenabilă și să treacă în zona de economie circulară. Eu cred că e un moment foarte important de schimbare completă, iar ea nu se poate face decât cu o schimbare de generație. Eu cred foarte mult în generația care vine, dar dacă ea nu va fi bine pregătită și nu va fi hotărâtă să facă această schimbare, atunci vom avea eșecul de care ne este teamă. Probabil că nepoților or să fie într-o zonă pârjolită. Deci, zona care poluează plătește mult mai bine decât zona care depoluează. Avem un dezechilibru și acest echilibru nu poate fi decât o reacție a consumatorului coordonată și cu o strategie și cu o strictețe, cu o forță a guvernelor. Mie mi se pare că este un moment critic al existenței umane și până la urmă el se întâmplă și în mod natural, pentru că am adaptat modelul acesta de piață liberă, de capitalism, care ne-am dorit să încurajăm afacerile să crească, să prospere, am urmărit numai indicatori economici, cifre și dintr-o dată ne dorim să schimbăm abordarea și mentalitatea. Probabil că durează ani până vom fi toți până vom gândi toți în aceeași direcție. Cam de câți ani este nevoie să ne schimbăm mentalitatea și să acționăm unitar? Unele mișcări pot fi extrem de rapide. Ține de determinare, de asumare politică și de rezistența marilor companii. În România o să vedem de la 1 decembrie, sper, dacă nu va fi o amânare, dar nu mai poate fi foarte mare, sistemul de garanție depozit. Sistemul depozit vine, ăsta de garanție returnabilă, vine și spune așa: eu, producător, îți vând numai conținutul și tu îmi dai o garanție pentru ambalaj, ambalajul mi-l dai înapoi. Luând ambalajele înapoi, ei știu exact ce să facă cu ele, unde să le ducă și mai mult să facă acel ciclu închis, să ia din sticlă să-și facă altă sticlă, din doză să facă altă doză. Deci e vorba de bucla închisă a economiei circulare. Cum s-a putut? Prin legislație. Dezinteresul ăsta și al autorităților și al oamenilor de rând se datorează, sau mai bine zis, este cauzat și de faptul că noi suntem o țară în curs de dezvoltare și poate considerăm că alte probleme sunt mai importante, ne preocupă alte zone de dezvoltare. Întotdeauna alte probleme sunt mai importante. Dacă vorbim de zona politică, alegerile sunt cele mai importante și atunci încerci să fii cât mai frumos în timpul alegerilor. O percepție greșită la noi în țară este aceea că o politică dură, fermă de mediu ar duce la pierderea de voturi. Nu cred nici pe departe că este așa. Cumva sectorul politic e principalul vinovat. Da. Astăzi, pentru că nu ia măsurile cu viteza care este necesară, și anume creșterea taxei la groapă. Da? Penalități mai mari pentru aruncat, penalități, cum să spun eu, pentru până în zona penală pentru cei care incinerează, penalități enorme, atât pentru proprietarii terenului, cât și transportatorii sau cei care aruncă deșeuri din construcții. În România se aruncă peste 3 milioane de tone
Noi vorbim de peturi, dar deșeurile din construcții sunt hidoase. Astăzi am ajuns la niște cifre care nu mai pot fi suportate de mediul imediat din apropierea marilor aglomerări urbane. Deci este vorba de legislație, este vorba de impuneri, este vorba de amenzi. Până la urmă este principiul poluatorul plătește. Un alt principiu de bază este răspunderea extinsă a producătorului. Adică nu mai trebuie bugetul municipal să acopere peturile în cazul acesta, ci sistemul depozit, o organizație a tuturor producătorilor, va scoate din fluxul municipal peturi, sticlă și doze. În felul acesta, o cheltuială socială devine o cheltuială privată. Spuneați mai devreme ceva despre economia circulară și mi-aș dori să dezvoltăm puțin subiectul, să ne explicați puțin acest concept, la baza căruia știu că stă principiul celor 4 R. Aș vrea să ne explicați dumneavoastră, pentru că sigur știți cum să o faceți, pe înțelesul tuturor. 4 R, 3 R, 7 R. Astăzi colega mea mi-a spus că sunt 10 R. Sunt și mai mulți R, putem să adăugăm. 4 cei mai importanti. Da. Eu aș vrea să mă opresc în zona care nu este deloc comună practicii noastre, cu toate că în subconștientul nostru ea a existat de secole. În câte 2-3 decenii am stricat tot, pentru că de fapt economia circulară era economia bunicilor noștri de la sat. Nu se arunca nimic, nu erau produse de sinteză, totul se reutiliza și când ajungi la sfârșitul ciclului de viață, tot se mai făcea ceva cu acel produs. Că era lemn, că era lână sau că era mâncare, știu eu, rămasă, se găsea întotdeauna o soluție. Acum, economia circulară, la prima vedere, și foarte multă lume face această confuzie, spune că este o economie a reciclării. Nu. Deci, cei 3 R, eu aș începe cu următorii R. Primul, refuză. Deci tu ca și consumator refuză lucruri care știi de la început că nu sunt sustenabile. 2, repară și reutilizează. Și acel refuză vine împreună și cu redu, dacă vreți mai punem încă unul. Deci refuzăm, întâi reducem, refuzăm, reparăm, reutilizăm. Și putem după aceea să mergem în jos pe piramidă. Deci foarte mult ne întrebă, chiar dacă eu sunt reciclator, pot să spun că se întâmplă foarte puțin în amonte. Și chiar și noi începem să ne schimbăm acum, încercând din toate deșeurile pe care le primim, să vedem dacă nu putem să salvăm, cum ar fi electronicele, să le reparăm și să le revindem. Da? Sau să scoatem componente. Un compresor de la frigider, un raft, care lumea ne-l cere la telefon. Și iată că există posibilitatea de a crea o economie în care, ce înseamnă economia circulară, este să păstrăm în funcțiune uzul pe care îl dă valoarea materială. Să mă exprim mai bine, să prelungim durata de viață a produselor pe care le utilizăm. Mie mi s-a stricat, nu mai am nevoie de bicicletă, da? Îi dau bicicleta la Vine. La Vine nu mai are chef să se mai plimbe după 2 ani, ți-o dă ție și așa mai departe. Ana, putem să plimbăm obiectele la unul la celălalt atâta timp cât ele încă mai au uz. Durată de viață. Dar cum aș putea eu să refuz dacă îmi place un produs? Recent am primit, că a fost perioada aceasta cu 1 martie, 8 martie, un cadou foarte frumos, ambalat, creme de îngrijire, foarte complex ambalajul, într-adevăr frumos, delicat. Cred că am desfăcut 3 tipuri de cartoane până să ajung la cele 2 produse. Și atunci mi-am pus și eu întrebarea, nu e ok, nu e ok ca acel producător să-mi trimită pentru 2 creme un astfel de produs. Deci cine l-a cumpărat, cu siguranță a fost atras de ambalaj. Cum pot să refuz dacă îmi place? Cum pot să reutilizez, Ana să reutilizeze, când pe piață lucrurile sunt atât de ieftine și la îndemâna oricui. Cumva decizia este liberul arbitru al fiecăruia. Și, nu știu, e foarte greu să poți să decizi când ai atâția factori care
te abat de la decizia corectă? Păi n-ați fost consumator în primul rând, că ați primit un cadou și acolo nu poți să spui Păi refuse. nu, eu l-am consumat. Nu, dar nu poți să spui refuse. Corect. Cu toate că se putea întâmpla. Dar și eu sunt atrasă de astfel de ambalaje. Cum pot să refuz? Simplu. Sunt ele ieftine? O să ne uităm la ele și trebuie să ne uităm mai bine, să vedem că din multe obiecte mărunte noi cheltuim foarte mulți bani. Pe de altă parte, trebuie să vedem dacă există soluții. O să vă arăt o să vă spun câteva dintre soluțiile care le-am văzut și țin de inovație, pentru că economia circulară este o readaptare care să obții aceeași satisfacție, nu e economia sărăciei, detergentul, în foarte multe lanțuri de supermarketuri în țări din vestul Europei se dau astăzi prin dozatoare, iar tu după ce ți-ai luat un recipient, te duci, îl pui pe cântar și îți iei 200-300 de grame și te întorci cu recipientul în continuare bun. Ai terminat conținutul. Asta nu înseamnă că recipientul nu este bun. Deci este vorba să trecem din nou la cumpărat produse neambalate. Pungile, să refuzăm pungi nu e un lucru greu, putem să venim cu punga de acasă care e și mai solidă și e și personalizată dacă vrem. Deci sunt lucruri mărunte de la care plecăm. Din partea producătorilor, vă dau un exemplu, îmi pare rău că n-am adus astăzi să le fie arătat și elevilor. Am văzut în Suedia, a fost această inovație, pasta de dinți este înlocuită acum cu niște pastile care sunt puse într-un borcanel care te duci și ți le umpli mereu. Au dispărut toate tuburile acelea de plastic. Minunat. Da? Și iată că există soluții. Dar vin din partea producătorilor. Vin din partea producătorilor. Acum, îi dai penalități, ei le bagă în preț. Noi, dacă avem bani și suntem dornici și vrem să arătăm și avem și ego, ne ducem și le cumpărăm cu 70 de super hiper ambalări. Dar ar trebui să existe și legislativ, adică trebuie să fie și interziceri, nu numai penalități. Da? Este în engleză penalties and bans. Deci când faci spui, nu mai e voie să pui pe piață lucrul ăsta, indiferent ce ar fi. Da. N-ai voie să pui decât în 2 ambalaje sau n-ai voie să pui decât așa, sau va trebui să plătești ambalajul separat. Să spună, vrei un parfum, da, vrei doar sticla, este, 50 de lei. Vrei și cutia, da, mai plătești 5 lei, vrei și fundă încă 10 lei și atunci lumea o să gândească, îl iau pe ăsta așa. Și se va crea și o modă, cred eu, la un moment dat, tânăra generație va vrea să fie sustenabilă. Multă lume se întreabă cum trebuie făcută schimbarea, de jos în sus, adică de la consumator la producător, sau de sus în jos. Cumva dumneavoastră ne sugerați că ar trebui să existe o cale de mijloc, să ne întâlnim undeva la mijloc, nu? Cu toții. Nu există o responsabilitate a unuia, deci e o responsabilitate distribuită. Dar cred că multe mesaje ar trebui date de jos. Pentru că chiar și într-un capitalism feroce există o democrație, adică votul este al consumatorului și producătorul, văzând și face mereu teste de conduită și de dorință și de așteptări din partea consumatorului, va trebui să ia niște decizii. Sunt lucruri care trebuie să afișate, deci prin lege. Dacă, eu vă spun imediat, vă spune pe gânduri, când o să cumpărați o pereche de jeans și când va fi trecut pe spate că o pereche de jeans consumă 8 tone de apă. Adică să fie trecut tot impactul de mediu tot procesul pe etichetă. 8 tone de apă pentru o pereche de jeans și, 40 de tone de dioxid de carbon. Și după aceea comparăm. Ne uităm, vedem cum face mai puțin și așa mai departe. Ar fi o soluție foarte bună, cum avem și la alimente. Ne uităm ce ingrediente conține fiecare aliment înainte să-l cumpărăm. Probabil că ar fi o variantă să ne autoeducăm și să ajungem în procesul de refuz, de a decide la momentul respectiv. Ați dat foarte multe exemple concrete. Sunteți în contact permanent cu autoritățile. Sunt convinsă că și ei le știu.
Cum se pot grăbi lucrurile în direcția aceasta? Eu, Ana, ați văzut copiii de astăzi, eu am fost impresionată de prezentările pe care le-au pregătit pentru dumneavoastră și pentru colegilor pe partea de mediu și economie circulară și roboți și toate lucrurile astea. Adică, clar, viitorul sună bine dacă ei interiorizează importanța acestor lucruri. Cum vedeți lucrurile în direcția aceasta de a schimba cumva? Foarte bune discuțiile, dar să știți că viața este altceva decât social media și ce avem în jurul tastaturii. În momentul în care am ieșit într-o piață în care unii vorbesc de luptă pe viață și pe moarte, de a avea acces la resurse. De ce credeți că sunt războaiele astăzi? Pentru resurse. De ce nu mai sunt resurse? Pentru că avem o economie liniară. Eu am spus-o și cu alte ocazii, economia circulară poate să fie o economie a păcii. Războaiele s-au făcut între triburi, noi ne tribalizăm imediat când ne lipsește ceva, ne creștem frumos copiii, dar dacă ne luați mâncarea din față, curentul și toate celelalte, ne tribalizăm Cam imediat. așa. Și atunci știm să pedepsim alte grupuri tribale care au mai mult și îi atacăm să le luăm resursa. Asta se întâmplă astăzi sub o formă mai, știu eu, diplomatică sau mai puțin diplomatică, sub formă armată, ceea ce vedem acum, este o bătălie pentru resurse. De ce? Pentru că umanitatea s-a dezvoltat foarte mult pe modelul liniar, adică extragi, consumi, arunci. Și acum începem să vedem rafturile de resurse pe care ne le dă planeta, natura, resursele naturale se cangolesc din raft. Și astăzi căutăm, vrem să facem baterii, nu prea e litiu. Vrem să facem în viitor electronică multă. În 2050 se va închide ultima mină de cupru de pe planetă. Ce facem mai departe? Ce facem? Ne întoarcem în comuna primitivă? Va trebui ca ce am extras să menținem în circuit. Altcumva, noi avem cerințe infinite de pe o planetă finită. Păi dacă vrei, ai resurse finite ca să acoperi cerințe infinite, înseamnă că acea resursă finită trebuie să o mulțești cu infinit. Adică să o învârtești la infinit, pentru că de fapt nu vrei să vinzi resursa, ci vrei să vinzi uzul. Asta este filozofia de bază în economia circulară. Vindem uz și o să vedeți schimbări în economie și în proprietate. Deja au apărut elemente de property share. Da? Airbnb-ul, Uber-ul, poate că nu e bine să folosesc nume, dar ele sunt chiar soluții generale. Da. Trotinetele care le închiriem de pe stradă. Trenul este share, un mijloc de transport. E de preferat să mergem cu un tren de viteză între București și Cluj sau între București și Buzău să ajungem în 30 de minute, decât să-mi iau o mașină, să stau la coadă, să bag benzină, să verific presiunea la cauciucuri. Deci nu-ți dorești să ai un mijloc de transport, ci vrei să ai acces la transport. Lucrurile astea cred că trebuie să intre în educația celor tineri și o vedem tot mai mult. Uitați-vă, părinții fac niște vile enorme. Care sunt goale. Tinerii nu mai vor să stea în ele. Tinerii știu că noaptea ai nevoie de 2 metri pătrați ca să te odihnești, atâta ți-a patul, și nu ai nevoie de niște lucruri care, de fapt, nu sunt economice. Ne-am întors la conceptul de economie circulară și aș vrea acum să știu concret cum este aplicat acest principiu în cadrul grupului Green, cum a pornit această idee, pentru că știu că dumneavoastră și partenerul dumneavoastră ați avut aceeași idee și sunt foarte curioasă să aflu cum de la atâția kilometri distanță ați reușit să vă întâlniți, să puneți cap la cap ceea ce ați proiectat și să ia naștere Green Group. Da. El nu mai este printre noi și aș vrea, o să mă refer foarte puțin la istoria aceasta. La vremea respectivă, în urmă cu 22 de ani, nu cu 20, pentru că au fost cu 2 ani înainte de a debuta ideea, eu activam tot în zona de reciclare, el venise în România cu echipamente de produs plastic, dar a fost momentul în care a explodat consumul de PET în România și l-a apărut ca un extraterestru.
Și toată lumea s-a speriat ce facem, unde ne ducem cu el și așa mai departe. Inclusiv au fost voci la vremea respectivă de la ministrul mediului de atunci, era un domn Lificiu, mi-aduc aminte, da, care a spus că a fost luat într-o ședință de guvern și că s-a speriat și că trebuie găsit o soluție. Eu atunci, ocupându-mă de reciclare de metale, am schițat un plan. Între timp, cineva a spus că mai e cineva, nu știu de unde a venit, dintr-o țară, nu din Asia, așa, și când m-am uitat, planurile erau identice și am zis, dom'le, cineva mi-a furat planul. Și am ajuns la ideea că e bine să unim forțele, piața nici nu exista și am văzut un potențial în PET care nu e altceva decât petrol în stare solidă. Lumea purta război atunci, le poartă și acum pentru petrol și noi ne permitem să aruncăm la groapă petrol în stare solidă. Și am căzut de acord că trebuie făcut un efort în care, fără el, având acces la tehnologii avansate și la soluții care nu existau în România, Taiwanul fiind, aș spune, unul dintre liderii mondiali în ceea ce înseamnă producția și reciclarea plasticului, sunt artiști în plastic, nu doar în electronice. Aici în țară eu am văzut potențialul pentru că lucram cu foarte multe autorități locale și cu companii gen Remat și am făcut un efort de a crea o piață internă și una externă. A fost greu pentru că a trebuit 2-3 ani, a trebuit să ne planificăm pierderi. Oamenii a trebuit să-i plătim din bani de acasă. Bineînțeles, compania era mult mai mică, era un start-up, dar te costă bani să creezi piața. De aceea, toți pașii către economia circulară o să fie foarte greu de făcut și toți inițiatorii, antreprenorii vor trebui să consideră un an, 2 de pierdere până când se creează piața. Nu strângea nimeni PET. Abia după 2 ani lumea a înțeles că e o piață pentru PET, că suntem serioși și vrem să rămânem pe piață, că nu investesc ei în sisteme de colectare și închidem noi. Este un lanț întreg care trebuie creat și un fenomen. Mie mi-a atras atenția, da, că ați spus că tot în domeniul reciclării ați lucrat anterior, însă ați creat cumva piața aceasta a reciclării de peturi și atunci aș vrea să știu ce v-ați ales să studiați la începutul drumului dumneavoastră și cum ați ajuns să deveniți pasionat de această problemă, de acest domeniu al reciclării. Adică ce școală am făcut? Cu alte cuvinte, da. Da, eu așa la bază sunt inginer electronist și am trecut printr-o dezamăgire prin anii 90 când tot ce era industrie electronică a căzut, lucrând într-un institut de cercetări și proiectam echipamente noi și așa mai departe. Mă uit cu drag la copiii de la robotică, care i-am văzut puțin mai devreme. Dar dintr-o dată piața s-a prăbușit, ne-am trezit într-o piață alta decât cea estică, controlată și atunci am văzut că România are puține variante, fie să-și vândă forța de muncă și de asta peste 5 milioane de oameni sunt în afară, fie să se reorienteze. Și mi-a schimbat direcția în gândire un domn japonez cu care și cu el am avut o încercare, doar că el era în vârstă și s-a stins repede, dar mi-a dat o lecție fiind plecat. El locuia în Singapore și mi-a explicat, insulele sunt limitate în resurse. În curând continentele devin insule. Va trebui să fim atenți la resurse pentru că ele sunt limitate. Noi, japonezii, de ani de zile ne chinuim să facem lucrurile cu atenție, cu consumuri minime și cu reutilizare și reciclare la nivel maxim. Uitați-vă la cum este organizată bucătăria japoneză, cum arată toate lucrurile făcute din lemn, fără prea multe consumuri și, în general, viața lor. Chestia asta m-a schimbat radical și am fost foarte atent la cât aruncăm noi. Pentru că cea mai mare resursă
pentru economia circulară și pentru reciclare este risipa. Și risipa este din plin. Da. Cultura asiatică este un model de bune practici în domeniul acesta al reciclării. Ar trebui să preluăm și noi, europenii, occidentalii, modelul lor? Nu, aș spune că cultura asiatică ține mai mult de crearea de caractere și de respect. Ce am putea noi să învățăm din cultura asiatică, în special din cea japoneză, este respectul. Cred că respectul astăzi dublează forța salariului. Mulți dintre tinerii care pleacă de la noi, cred că pleacă și pentru că nu sunt respectați și nu sunt luați în seamă. Este o mare greșeală. Nu cred că banii sunt determinanți astăzi. Ce am putea iarăși să învățăm de la ei, adaptarea la mediu și adaptarea la ceea ce avem. Culturile asiatice au mii de feluri de mâncare, cu toate că au niște resurse foarte limitate. Da? Noi avem 5 feluri de mâncare, sarmale, ciorbă de burtă și numai ne tot mădim cu ele, nici măcar nu sunt toate ale. S-au mai diversificat între timp. Între timp ne-am internaționalizat și începem să evoluăm. Începem să evoluăm, asta vreau să spun. Noi, în schimb, în România, am beneficiat și beneficiem de foarte multe resurse pe care noi nu le fructificăm. De altfel, suntem țara cu cea mai mică valoare creată pe tona de materie primă extrasă. E vorba de... Deci noi în România cred că producem cam 1 euro pe kilogram, în timp ce în Olanda s-a ajuns la aproape 6 euro pe kilogram. Deci este o risipă foarte mare de materii prime și nu știm să creăm valoare adăugată mare pe ceea ce avem. Dar avem. Și atunci de ce nu o să Buzău? mai avem dacă nu știm să gestionăm, nu? De ce Buzău? De ce Buzău? Având în vedere că nu e un oraș atât de, cum să spun, popular la nivelul țării noastre, de ce vreți să investiți și să dezvoltați orașul, localitatea, județul acesta? Noi vrem în primul rând să dezvoltăm business-ul Sigur. și noi ne alegem condițiile cele mai bune pentru business. De ce a fost Buzău? Pentru că aici a existat la baza Green Group a fost Ron Carbonu, care a fost chimica Buzău. Da. Și aici am găsit foarte mulți specialiști în prelucrarea plasticelor, într-o întreprindere care fusese băgată în lichidare, o mare greșeală. Acea companie a fost cumpărată de investitori din Taiwan și în continuare sunt prezenți acolo și această companie a generat puiul Green Group, care astăzi e independent. Ok. De ce aici? Iarăși pentru că am făcut calculele din punct de vedere logistic. Buzăul este foarte bine interconectat cu țara, inclusiv pasajul prin munți de aici până la Brașov, ne asigură o trecere în Ardeal, în zona Transilvaniei, și logistica cu punctele și cu hub-urile din Ardeal se poate face destul de ușor. Astăzi suntem prezenți, avem un hub în Câmpia Turzii, pe care vrem să-l dezvoltăm, suntem prezenți în Urziceni, în Popeșle Ordeni lângă București, în Iași, în Oradea, sperăm să facem ceva în jurul Brașovului și ne-am și internaționalizat, adică acționăm zonal. Spuneați că sunt 10 companii sub grupul Green. Spuneți-ne pe scurt ce face fiecare companie. Nu companii. Ce face? Care sunt companiile? Păi avem cea de plastice, de aici GreenTech-ul, este Greenlass-ul, care reciclează sticlă, GreenWe. Avem o firmă de transfer de responsabilitate, spune Green Resources Management, care este un joint venture cu compania Heineken. Avem o companie de să spunem așa, servicii de waste management industriale, așa cum firmele de salubritate dau servicii orașului, noi dăm companiilor mari și avem o listă întreagă, Continental, Bosch, Daimler-Benz, Procter & Gamble. Noi am pus o mică armată în fabrica respectivă și în toată suprafața acelui mare producător, noi asigurăm toate fluxurile curat,
și mers direct la reciclare. Nimic aruncat la groapă. Super, da. Mai avem o firmă de raportare, se numește SIGAD, care face raportări în direcția aceasta. Avem o firmă în Lituania care reciclează alte plastice. E un mare câștig că acum avem o tehnologie pe care nu aveam aici la plasticele din Buzău. Putem recicla folie contaminată până la cea din agricultură sau din construcții. Se numește EXO, încă o companie de colectare și tratare deșeuri periculoase și baterii auto în Lituania, care se numește Zalvaris. Și cam asta ar fi lista. Ar mai fi de adăugat în viitorul apropiat? Noi încercăm acum prin, cum se spune în limbaj de specialitate, merging și acquisition, adică prin cumpărare de companii mici pe care noi vrem să le dezvoltăm, să avem o prezență ca un arc ce pleacă din țările Baltice până în sudul Balcanilor. Dar ăsta este un program al nostru, încercăm să ne ținem de el și analizăm acum toate oportunitățile. Mi-aduc aminte că ați spus în cadrul conferinței că practic toată forța de muncă de aici, din compania din Buzău, cu câteva excepții în zona tehnică, este formată exclusiv din buzoieni, nu? Eu spune altceva, adică conducerea. E clar că toată lumea, da, dar nu mă refer la cei care lucrează neapărat în secții, care e clar că sunt luați din zonă. De curând începem și noi, nu se mai găsește personal pentru munca de producție în 3 schimburi. Am început să importăm și noi forța de muncă, nu foarte mult, destul de puțin, doar la completare, dar mă refer la tot ce înseamnă management. Deci tot managementul, aș spune că 80% e din Buzău. Bineînțeles că acum din țară am atras și alte talente, dar ce este important, media de vârstă acestor manageri este destul de joasă. După 20 de ani lucrând, unii dintre ei lucrând la noi, abia au trecut de 40. Adică cred că am reușit să facem o echipă, sper și în viitor să fie așa. Dar dezvoltarea va trebui să ducă și la recrutarea de talente. Cum a fost concret drumul dumneavoastră de antreprenor din ultimii 20 de ani? De ce obstacole v-ați lovit? Cum ați ajuns să vă dezvoltați atât de mult? Nu știu cât m-am dezvoltat, poate așa se vede. Niciodată n-am considerat că m-am dezvoltat prea mult, adică trebuie să învățăm în continuu și în continuu și eu îmi făceam impresia că nu cunosc nici un sfert din lucrurile care trebuie să le cunosc. Sunt foarte multe, domeniul este foarte vast, mai ales că reciclarea este industria industriilor. Adică toate industriile, vreo 20 și ceva de mii de industrii, produc oriceuri, niște obiecte. Da. Orice. Da. Da? Ele la sfârșit de viață vin pe o conductă în care e o singură industrie care le preia. Deci, practic, industria de reciclare trebuie să preia consumul pentru care au lucrat mii de producători. E enorm și nu pot să spun decât că am evoluat lângă oamenii cu care lucrăm. Nu m-am considerat niciodată mai bun decât ei și ba mai mult acolo unde au fost, spuneți, de micromanagement, dacă este o problemă esențială și o problemă de schimbare și mă duc din nou acolo, îmi pun salopeta și cizmele și stăm și vedem cum putem să rezolvăm anumite lucruri. Avem probleme legate de energie acum, de amprenta de dioxid de carbon, vrem să ajungem zero apă uzată, zero energie fosilă, adică numai energie verde și zero deșeu, pentru că și din reciclare rezultă deșeu. Deci noi vrem să ajungem o companie neutră. Deci avem de învățat, avem de lucrat. Dar e important să existe această comunicare umană, până la urmă, firească, și toți angajații să simtă că aparțin într-adevăr unei echipe? Mai dus în zona asta de emoție. Eu altceva cred că ce trebuie realizat astăzi, că avem de lucru cu 2 capitaluri. Capitalul financiar l-am convins, cred, și business-ul arată bine, aș spune că
există apetit din partea investitorilor. Astăzi avem investitori serioși în spate, o dezvoltare din asta nu puteau face niște persoane. Cel mai important devine capitalul uman. Și acolo, cine nu înțelege că trebuie să fie mai mult decât o relație de subordonare, a pierdut jocul, se elimină singur. Capitalul uman, dacă l-ai pierdut, este foarte greu de găsit. Nu există o bancă să-ți dea împrumut niște oameni buni. În procesul acesta de învățare, de evoluție, de schimbare despre care vorbeați, este ceva ce ați împrumutat de la partenerul dumneavoastră din cultura taiwaneză, japoneză, ca și practici de management? Puteți să le împărtășiți cu noi? Da. Primul lucru care încercăm să-l transmitem și celorlalți este că să nu ceri înainte de a da. Adică întâi dai și după aceea ceri. Ca și comportament. Și eu l-am întrebat pe japonezul pe care l-am întâlnit și dacă eu îi dau cuiva ceva, niște bani, și el nu mi dă înapoi, ce se întâmplă atunci? Zice, atâta te-a costat să-l cunoști. Un alt lucru este că ce am învățat de la este să ne stăpânim unde este posibil exuberanța asta balcanică la negocieri și trebuie să învățăm să ascultăm. În primele săptămâni când venise în România ne-am întâlnit mai mulți oameni la masă și după un timp noi vorbeau toți între ei, el stătea liniștit și m-a întrebat așa: voi cum vă înțelegeți? Deci trebuie să învățăm să ascultăm, să ne ascultăm unii pe ceilalți. Și în plus, nu trebuie să vorbim decât dacă avem ceva de spus. Cum e colaborarea cu ONG-urile? Dacă există o colaborare cu ONG-urile care promovează stilul acesta de viață sustenabil, încearcă să ne convingă de gravitatea situației în care ne aflăm și de faptul că mai e foarte puțin până când situația va deveni critică. Dacă doar semnalez asta, sunt ca babele acelea care toată ziua ne spun că vine sfârșitul lumii. Corect. Deci eu văd multe ONG-uri care sunt totuși lipsite de putere, de direcție și am să vă spun ceva, majoritatea ONG-urilor sunt plătite de, hai să spunem, poluatori. Este foarte greu să ai o atitudine corectă când resursa ta de bani vine din altă parte. Niște ONG-uri care să fie oneste cu situația creată și să fie într-un parteneriat cu un guvern care să nu fie, să spun eu, hai să nu-i spun corupt, dar să-i spun incapabil de a înțelege situația și slab, adică fără să fie în stare să-și asume niște poziții. Deci niște ONG-uri care să fie parteneri ar trebui într-adevăr să fie complet independente. Ori finanțarea și modul de finanțare a ONG-urilor și modul de control și legislația în jurul ONG-urilor cred că încă mai poate fi perfecționată pentru a avea niște ONG-uri într-adevăr de marcă, așa cum este, vă dau un exemplu, cum este Ellen MacArthur Foundation, care este de fapt fondatorul modelului de economie circulară. Cred că sectorul ONG capătă o importanță din ce în ce mai mare pe lângă sectorul public și privat și cred că ar trebui încurajat și v-aș întreba pe dumneavoastră dacă v-ați gândit vreodată sau dacă aveți vreo soluție pentru ONG-uri, cum ar trebui să acționeze, să devină un partener de încredere pentru comunitate. Eu pot să spun că văd foarte multe ONG-uri care se radicalizează și care nu vin cu soluții. Deci dacă vrei pace, trebuie să ai o soluție, iar soluțiile vin după studii. Cred că trebuie să fie mai mulți oameni de expertiză în zona aceasta și trebuie să vii cu argumente. Deci aș dori să văd ONG-uri care vin cu argumente, care vin cu măsurători, care vin cu investigații, care reușesc să aibă alături o presă de investigații care nu există la noi în domeniul mediului sau... Nu stă nimeni acolo. Și, de fapt, este o zonă în care e foarte mult zgomot de fond, dar nu văd soluții. Eu
aș vrea să evolueze zona, mi-aș dori, nu că aș vrea, mi-aș dori Da. să văd o evoluție aici în așa fel încât protestele se transforme în parteneriate și chiar în voturi pentru a lua decizii. Ar fi bine ca ONG-urile să poată măsura lucruri și să fie invitați să aibă un vot într-o comisie de mediu Ar fi sau să nemaipomenit, poată să da. lanseze inclusiv știu eu, inițiative legislative. Exact. Pentru că altcumva nu o să facem decât să păstrăm un război între oameni care se perindă, niciodată nu găsești același ministru, apuci să discuți cu unul și l-ai dat jos. Bun, vine următorul. E o muncă lui Sisif. Important e dacă în teritoriu lucrurile se aranjează și dacă legislativ, avem o lege și avem o lege care se aplică. Deci noi activăm și avem impact într-o comunitate, iar tot ce facem noi, urmare a profitului nostru, trebuie să împărțim. De aceea este dat prin lege un procent care să-l putem să-l întoarcem, nu către sponsorizări. Acesta de Nu sponsorizăm la întâmplare, 20%. ci sponsorizăm pe direcții comunitatea locală. Într-un fel, este o justiție care se face, adică și comunitatea locală trebuie să aibă parte din profit. Și mi se pare normal ca profitul realizat în Buzău să rămână în Buzău. Sau pentru lucruri care impactează și Buzăul. Ne-am ocupat de partea de sănătate, de câțiva ani de zile am făcut lucruri minunate aici cu colegii noștri, am finanțat 6 centre de vaccinare, am utilat spitalul de la Asmeni, Da. complet, s-a pornit și tomograful, am făcut la Nehoiu stație de ăsta, cum îi spune, ATI, da? De terapie intensivă, nu exista și acolo se tratau bolnavi de COVID, era ceva inexplicabil. Ne-am implicat mult în zona asta, am adus scutere pentru persoanele care nu se pot deplasa și am încercat să facem în Buzău o scoatere din casa celor care au drept la mobilitate. Iar zona de, iarăși de ambient este importantă. Acum o să vă spun unul dintre proiectele care, mă rog, nu secrete, dar necunoscute. În circa 2 luni vom deschide primul parc făcut de către Green Group, în cheltuiala noastră, în zona industrială. Să arătăm că zona industrială nu trebuie să arate tristă și că există puncte de verdeață și acolo unde totul e gri. Și programul se va prelungi. Am intrat în parteneria cu primăria pe proiectul Buzău Circular, ca să existe expertiză, chiar dacă primăria își va lua deciziile. Și da, suntem foarte atenți la partea de educație și în perioada următoare vom fi orientați către aceasta. Eu aș mai avea o curiozitate, Ana, dacă îmi permiți. Tot suntem în Buzău. Dacă ar fi niște cauze și niște idei de proiecte în Buzău pe zona de mediu și care v-ar convinge, cum ar trebui să arate aceste idei de proiecte? Care v-ar face să le susține, să le sprijiniți pe zona de mediu în Buzău? Cum ar trebui ele ce nevoie ar trebui să acopere? Sustenabilitate și rezistență în timp. Deci este foarte larg conceptul. Nu suntem pasionați de a merge pe o vale să facem curat astăzi. O putem face și asta. Da, înțeleg. E sustenabil. Nu știu, aia e treaba totuși a municipalității, a autorităților locale. Adică nu lasă nimic în urmă, pentru că oricum se întâmplă, peste un an se face. Să facem un parc care să stea în timp 10 de ani, da, ne atrage. Să facem schimbări structurale. Deci nu vrem să intrăm în schemele paliative cu rezistență minimă și doar pentru imagine. Deci noi ne dorim, fiind practicieni, să vedem că acolo se întâmplă și generăm motoare care se auto-întrețin ulterior. Pentru că dacă generăm ceva care o să ceară tot timpul bani, este clar că ceva e șchiop în construcția asta. Deci nu vrem să generăm niște structuri care au un handicap financiar. Da. Pentru că ele mai devreme sau mai târziu se vor închide. Și atunci, câți ecologiști există cu adevărat? Câți sunt într-adevăr pasionați de cauza asta și gândesc într-adevăr sustenabil? Pentru că e clar că foarte mulți mai degrabă se supun unui trend. România există așa statistic 5% din populație e preocupată de mediu.
În UK am trecut de 55%. 5% în România? Da. Există Și o hartă, 55 vă în pun la UK. dispoziție, cu dorința de a fi, știu eu, prietenos cu ce faci tu în jurul tău. Adică să nu strici. Și să fii interesat inclusiv în ceea ce cumperi, în ceea ce faci, să ai o conștiință acolo că trebuie să fiu atent. La noi 95% nu sunt atenți. Suntem pe un drum al consumismului. La noi crește cantitatea de deșeuri, s-a dublat cantitatea de ambalaje în ultimii 7 ani. Am plecat de la 800.000 și acum suntem aproape la 2 milioane și o tot ținem așa. Și cum reușim să ajungem la populație? E clar că avem populația îmbătrânită, să spunem, care nu se mai preocupă atât de mult de segmentul ăsta. Avem oamenii cu vârste de mijloc, care poate, nu știu, nu-l consideră prioritar, și tinerii, generația Z, cum a numit-o Lavinia la început. Cum ne adaptăm mesajul ca să ajungem la fiecare dintre ei în cea mai eficientă manieră? Păi, poate să fie și un mesaj financiar, așa cum am zis. Penalizăm și încurajăm. Legislație și mai departe este o zonă care va fi foarte greu de controlat, aceea de comunicare. Într-o zonă în care avem ONG-uri, cum să spun eu, nu foarte ferme, într-o zonă cu media, cu jurnaliști, fără pregătire de mediu decât superficială, nu putem să creăm decât confuzie astăzi. Eu cred că trebuie să create, cum este liceul pe care l-am vizitat azi, HD-ul, dacă s-ar crea un centru de dezbatere acolo, chemând specialiști, sunt câteva zeci de specialiști în România care pot fi întrebați, astăzi se circulă și online, nu mai trebuie să vină cu trenul la Buzău, ideile trebuie să circule și concluziile trebuie să fie cele sănătoase, care duc la rezultate măsurabile. Apropo de circulație, am tot vorbit despre metode prin care să încercăm să ne concentrăm mai mult pe produs decât pe ambalaj. Ce părere aveți despre mașinile electrice? Sunt ele într-adevăr o alternativă mai puțin poluantă pentru cei care nu vor să apeleze la transportul în comun, vor să aibă această independență poate a propriului mijloc de transport, dar în egală măsură vor să protejeze și mediul? Amprenta de dioxid de carbon la producția mașinilor electrice este evidentă, se discută mult, mai este mult de lucru acolo, dar următoarele mașini se vor face din reciclatul celorlaltora și atunci o să scadă foarte puternic. Ce cred eu? Impactul este foarte mare în orașe în ceea ce privește emisiile. Tot vorbim de această amprentă de CO2. Cum ne calculăm amprenta de CO2? Eu, dacă vreau să-mi calculez, există vreun soft sau cum? Da. Noi suntem membri acum și noi suntem membri într-o asociație, Coaliția pentru Economie Circulară. Intrați pe site-ul Coaliției și vă faceți imediat, există un calculator acolo. Vă treceți factura la curent, câte zboruri ați făcut cu avionul, Deci trebuie să am niște informații. câți kilometri ați mers cu mașina, ce combustibil folosiți. Nu, trebuie să fiți onești cu voi înșivă și să dați rezultatele așa cum trebuie și vă mai spun că există și site-uri de pe care puteți să cumpărați certificate în așa fel încât să vă decarbonizați. Eu anual cumpăr certificate și eu mă consider o persoană fără amprentă de CO2. Ne apropiem ușor de final. Dar înainte de asta, aș vrea să știu dacă ați fi în locul autorităților locale sau centrale, care e clar că nu gestionează neapărat această situație în cea mai bună manieră cu putință. Spuneți-mi 3 măsuri pe care le-ați lua pentru a implementa principiile pe care le promovați din punct de vedere al reciclării. Că asta mi se cere și la fotbal ce ai face dacă ai fi în echipe naționale, corect. E greu să fii în postura altuia, pentru că sunt foarte multe lucruri pe care nu le știi. Există foarte multe interese în zona politicului. Din păcate, politicul de la noi încă nu este matur și n-aș vrea să intru acolo. De asta nici n-am intrat. Dar cred că prima măsură ar fi
dacă este să vorbim de o autoritate locală, este aceea de a pune toți jucătorii la masă și să fac o strategie în zona economiei circulare și a tot ce înseamnă activități cu impact de mediu, să obțin acordul tuturor și să spunem, asta nu mai este politică. Da? Asta ține de un bun gospodar și haideți să o punem deoparte, pentru că toți vrem asta. De stânga, de dreapta, centru, sus, jos, nu contează. Asta ne dorim. După care, următorul pas ar fi o infrastructură verde urgentă, crearea calității aerului, care este mai importantă decât să dai medicamente oamenilor. Da? Și al treilea este să analizezi tot metabolismul orașului la tot ce înseamnă fluxuri, energie, transport, apă, poate și în zona socială, numărul de bolnavi și așa mai departe, tot ce trebuie ca să crești calitatea vieții locuitorului și nu venitului. Da? Degeaba ai un venit mai mare dacă te costă și mai mult ca să atingi un nivel care ți-l dorești, nu știu, în transport, educație sau serviciu medical. Ați fost cooptat în realizarea unor strategii de felul acesta? Vi s-a cerut vreodată părerea de către autorități? Eu mi-am dat părerea. Da, o părere e o părere. Da, pot să spun că Buzău a reacționat bine la oferta noastră de a fi partener pentru un oraș circular pe modelul Amsterdamului. Nu putem să spunem totuși că Buzău este unicul. Există multe realizări în fața noastră. Noi trebuie să și măsurăm ce înseamnă circularitatea. Și cred că aici am fost luați în seamă. Așa, din când în când, eu mă mai întâlnesc cu primării și cu oameni din administrații. Un sfat, poți să dai sfaturi, da? Atâta timp... Orice sfat, toți japonezul mi-a spus odată că eram convinsă. Întreba cineva tot despre cum să facă afacerea asta, cum să facă. Și le-a spus, să știi că eu pot să dau multe sfaturi, dar sfaturile gratuite sunt irresponsabile. Da, e adevărat. Întrebarea, Ana, este legitimă, întrucât noi, când am făcut un pic de research despre dumneavoastră, am văzut că vizitele la Buzău sunt întotdeauna însoțite de miniștri, de prim-ministru, de edilii orașului și am avut această discuție internă, cum că vă ocupați și sunteți implicat în dezvoltarea capacității buzoiene. Păi nu, este altceva și sper să nu ne audă cei care ne-au vizitat aici. Mi-am dorit să educăm, înainte de a educa consumatorul, să educăm clasa politică. Este un pas important foarte educat în sensul de informare. Toți cei care au venit aici, inclusiv primul ministru, toți au suferit un șoc. Vă spun, pentru că ei nu-și închipuie că industria asta, mulți închipuie că reciclarea petului este undeva pe plajă în Africa, ne ducem noi în short și în șlap și călcăm peturi cu piciorul. Și pe urmă le dăm undeva, nu știu, undeva. Nu e așa. Este o întreagă industrie cu vârfuri de tehnologie, de procesare mecanică și fizică și chiar chimică, care nu sunt la îndemâna oricui. Și au realizat că pentru România modelul de economie circulară este salvator. România nu are acces la alte resurse decât la ale noastre. Da? Noi plasticul pentru PET îl importăm. De ce să-l importăm când îl avem? Îl rotim. Da. Da? Și am arătat că, de fapt, economia circulară e creștere economică fără consum de resurse. Uite, exact, că poți să cuantifici în bani acele peturi care sunt aruncate și nu sunt valorizate. Poate fi un plus la bugetul de stat sau la PIB-ul României. A fost și ministrul Daia de la Agricultură și i-am spus că la un moment dat petul a ajuns așa ca deșeu, l-am cumpărat anul trecut într-un moment de criză după ce a izbucnit războiul, l-am plătit de 5 ori mai scump decât grâul. Și totuși nu-l adunăm. S-au luat măsuri în urma acestei discuții? Urmează sistemul ăsta de garanție returnabilă. Măsurile erau luate, dar discutam despre cum evoluează piețele.
Deci deșeurile bine colectate separat devin commoditizuri și devin valori, iar noi va trebui să ne adaptăm la schimbarea resurselor din resurse virgine în resurse din reutilizare. O să se întâmple, sunt convinsă. Important este când. Se întâmplă astăzi. Și o să se întâmple și mai mult pentru că cererea este mare. Nu mai vrem gaz, nu mai vrem petrol din anumite zone. Ce facem? Cum ne descurcăm? Cred că la finalul zilei toți cei care ne-au privit, indiferent de cât de multe cunosc despre această temă a protejării planetei, au rămas totuși cu ceva. Dacă e ceva ce noi nu am atins pe parcursul discuției și ați dori să transmiteți celor care ne văd și ne aud, vă invităm acum să o faceți. O să insist încă o dată, ai spus protejării planetei. Este vorba de protejarea, este ce facem noi și ce trebuie să facem cu toții, este protejarea speciei umane. Corect. Este ultima șansă pe care specia umană o are. Dacă o ratăm, poate să ne transforme în dinozauri. Vă mulțumim foarte mult. Îți mulțumesc și ție, Lavinia, pentru că ai fost alături de mine și sperăm că discuția noastră a fost una cu impact asupra tuturor celor care ne-au urmărit. Mulțumim foarte mult! Ce vă mulțumesc!